și Marius Ursu, înființată în anul 2011, și-au propus încă de la înființare asta, să continue dansurile tradiționale aici în Banat, să promoveze folclorul bănățean și să-i ajute pe toți cei care doresc să învețe să joace. În acest moment școala are 3 grupe de adulți, debutanți, intermediari, avansați. Coreografia este semnată de Maria și Marius Ursu. Așadar îi veți vedea în continuare dansând, după care va cânta pentru dumneavoastră Ramona Ilieș Drăgan. Este membra ansamblului Izvorașul din Buziaș. A venit special pentru a vă cânta la ediția din acest an a festivalului. Pentru acest moment, desigur, ei vor fi ajutați de câțiva membri ai ansamblului folcloric Doina Timișului, ai Casei de Cultură a studenților din Timișoara, și vă reamintesc faptul că avem așadar o participare extrem de diversă, țările pe care vi le-am amintit puțin mai devreme, așadar pe cei care au fost prezenți pe parcursul festivalului la seminarul de folclor pentru România, dar și mă refer la prezențele din străinătate. Să-i primim cu aplauze și succes! Ea o să fie undeva în mijloc. Vede.